Bună dimineața, dragilor! Ce faceți? Există o explicație pentru care mă prezint în fața voastră așa, și anume că astăzi plouă și este foarte urât. Chiar acum a început să iasă puțin soare, să întrezărește așa un pic de soare printre nori, dar plouă și nu pot să fac nimic pe afară și nu pot să mă ocup de nimic din ce aveam de făcut, dar m-am gândit ca pentru astăzi, dacă tot plouă, să mă ocup puțin de mine, să mă ocup puțin de casă, să mai aranjez lucrurile pe aici, să mai adun din the loose ends care au rămas în ultimele săptămâni, pentru că am fost ocupată mai mult să stau pe afară, am mai avut treabă, am mai plecat pe aici, pe acolo, și așa că astăzi este o zi perfectă să profit de treaba asta și m-am gândit deci să fie genul ăla de zi în care am grijă de mine, fac măști, pun ulei în păr, mă răsfăț, ca să spunem așa, și în același timp o să fac puțin ordine, o să adun pe aici și o să aranjez puțin prin casă, vreau să mut plăntuțele, vreau să încărc bateriile de la bibliotecă, ce mai vreau? Vreau să citesc, pentru că, deși îmi doresc foarte, foarte tare să citesc, și câteodată, în unele zile apuc să citesc dimineața, așa cum mi-am propus, fiindcă, paranteză, la începutul anului mi-am propus să citesc măcar o oră în fiecare dimineață și uneori îmi iese, dar având în vedere că cineva mă trezește noaptea în ultima vreme pe la 2 și ceva și nu mă mai ia somnul, dimineața mă trezesc foarte obosită și mă apuc de ale mele. Și n-am mai apucat să citesc, să ora aia să o citesc cum îmi propusesem. Și așa că vreau să citesc astăzi, să fie o zi din aia mai relaxată, dar în același timp să am un pic mai multă grijă de mine. Mai am niște mail-uri de dat, am mai făcut o cafea aici. Un alt aspect foarte important și o să mă duc imediat după ce vorbesc cu voi să-l rezolv, este să iau apă, să beau mai multă apă, pentru că în ultimele zile am uitat și mă simt foarte deshidratată. Am buzele foarte deshidratate, dar eu mă simt foarte deshidratată. Ieri aveam senzația că îmi trebuie neapărat apă, că dacă nu beau apă o să mor, ceea ce e foarte rău. Când intervine senzația aia, e deja rău. De ce sunt agitate fetele mele de afară? Așa, vreau să-mi fac puțin unghiile, pentru că nu prea le-am îngrijit în ultima vreme, adică le-am îngrijit în sensul că le-am curățat, dar nu le-am dat cu lac, nu le-am dat cu nimic. Le țin scurte în perioada asta tocmai pentru că petrec mult timp în grădină și mi-e silă să le văd pline de pământ, să le văd pătate și așa, așa. Și atunci le țin scurte, dar să le mai aranjez, să le mai bibilez și pe ele. Deci avem o zi din asta de pampering, dar și de preset, dacă vreți, și de aranjat și de toate cele. O să încep imediat, stați așa. Și în genul ăsta de zile, când mi se întâmplă că nu e prima dată când fac asta, dar cred că e prima dată când efectiv vreau să vă arăt procesul în sine sau o parte din proces. În general, încep prin a-mi pune ulei de ricin în păr, care știți că îmi place foarte, foarte tare, ajută la creșterea părului, ajută la regenerarea părului și îmi pun ulei de ricin în păr și în perioada asta eu ori adun pe aici, ori mă editez, ori fac alte lucruri interesante și drăguțe. Se las cam o oră, două, depinde cât timp am la dispoziție, îl las în păr și după aceea mă duc și mă spăl, îl curăț bine din păr și îmi continui rutina. Dar o să încep cu uleiul de ricin pentru moment, după care vedem ce mai fac, nu știu, dar ăsta este început, uleiul de ricin, o să mă duc să-mi iau apă, o să mă apuc de bibliotecă, o să o pun în ordine, să fac un pic de ordine pe aici, să am plăntuțele și vorbim mai încolo, vedem ce mai facem, ce elemente mai includ în sfera mea de pampering, așa, pentru ziua de astăzi. No, cam așa se prezintă situația, un wet look foarte, foarte sexy și am părul tras super pe spate pentru că așa se dă când e plin de ulei, dar îl las așa să stea plin de ulei, am zis, o oră, două, dacă se poate. În general, dacă știți că aveți calpul sensibil, încercați să nu țineți foarte mult uleiul, adică mai mult de o oră pe scalp uleiul de ricin, pentru că poate să-l irite.
Ăsta e motivul pentru care eu nu pot să-l las peste noapte, pentru că am observat că dacă las peste noapte, mă trezesc a doua zi și mă ustură scalpul. Dar dacă las 2 ore, este ok, este suficient. Și acum îmi voi face toate lucrurile administrative pe aici, după aceea merg, fac un duș și mai povestim. Look at me, cum am zis eu, că mi-au o zi de pampering și ziua mea de pampering s-a transformat într-o zi din asta de cleaning, așa, intensă. Am făcut curățenie aproape în toată casa și după aceea, într-adevăr, m-am dus, m-am spălat, m-am nu știu ce. Acum, pe după masă, m-a luat somnul. Am făcut și un chec cu mere, pentru că de ce nu? Eram în ziua de pampering, nu? Am făcut un chec cu mere, nici nu m-am terminat de machiat, începusem să mă machiez și după ce am mâncat, acum pe după masă mi s-a făcut somn și am dormit. Dacă tot eram la pampering, zic hai să dorm. Acum am un ceai aici, am un ceai de roiniță, din ăla la pliculeț, l-am primit într-un pachet de PR și am zis că o să îl termin, să sperăm că o să-mi răsară și mie roinița, pentru că mi-a asemănat și aș vrea să fac ceaiurile mele din plantele mele, dar da, în seara asta aș vrea să citesc, pentru că mi-am propus astăzi să citesc și ce citesc în prezent este Magul Îngerilor. Este un fantasy foarte interesant, foarte drăguț, puțin diferit de ce am citit eu până acum în materie de fantasy, deci totul bine. Și mai am ceva de editat, mai am ceva de lucru și vedem, în rest nu știu ce să mai fac, pentru că v-am zis, mi s-a dus mare parte din zi. Nu am fost atât de concentrată pe pampering cum îmi propusesem de dimineață, dar nu-i problemă, tot a fost o zi mai relaxantă, chiar dacă am făcut curățenie. Așa, am făcut, cum ziceam, checul ăla, da. Mi-am pus totuși, am reușit să-mi pun 2 măști, nu una, una din aceea de peel-off, din aia care îți desfundă pori și îți curăță pielea și una din aia hidratantă cu melc, tot e un win in my book. O să mă duc să mă demarchez de ce am pe față acum și da, mă gândeam să fac o baie în seara asta, dar n-am chef și n-am avut o activitate super solicitantă, poate fac un duș scurt și atâta, nu mai stau în cadă mâine, dacă o fi. Mâine se anunță o zi mai frumoasă, până la urma urmei e și soarele. Astăzi a mai bătut vântul, a mai plouat puțin, dar până la urma urmei e și soarele, a fost ok. Dar, da, mâine se anunță cald. De mâine se pare că se încălzește, iar pe final de săptămână o să avem chiar vară. Ceea ce mi se pare wow, pentru că sărim dintr-un semi-toamnă așa sau o primăvară recicuță în vară. Adică am văzut 25-26 de grade deja, deci ne ducem serios către vară. Nu pot să zic că mă plâng, adică nu mă deranjează sub nicio formă aspectul ăsta, dar mi se pare ciudat că e foarte scurtă primăvara. M-am uitat că s-au umflat mugurii la pomi foarte, foarte tare, la pomii mei și la meri. Și trebuie să iarăși stropiți, pentru că vin stropirile astea succesive, așa, după ce încep să îmbobocească, să înflorească. Și da, nu știu ce o să fac mâine, nu știu care e programul exact de mâine, dar we are all good. În mod normal trebuia să fie o stare de pampering, dar este deja 11 și jumătate și nu mai am răbdare. Mi-aș fi făcut un masaj cu guașa sau cu aparatul cu microcurenț, dar efectiv mi se închid ochii de somn. Până acum am lucrat la niște chestii și nu mai am răbdare. Ce o să fac acum este să m-am spălat pe față și imediat vă arăt cu ce m-am spălat, că e un produs nou pentru mine și îmi place mult de tot. Dar acum îmi pun niște vitamina C. Pentru că lucrând la proiectul secret, eu mi-am dat cu CPF, dar
mi l-am reaplicat și fiind prinsă acolo și lucrând și făcând treabă, m-am rozat și nu știu dacă vedeți, dar se vede că m-a prins soarele așa și mai ales pe partea asta mai tare. Și aproape că m-am ars, dar nu m-am ars, efectiv doar că m-am înroșit și de 2 zile văd chestia asta, plus că mi-au apărut foarte mulți pistrui. Deci anul ăsta, ca niciodată, mi-au explodat pistrui foarte, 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 foarte tare, deși am încercat să port SPF și am încercat să am grijă, dar da, am folosit vitamina C asta acum. Și o să pun și serul ăsta de la Mara Blue, pentru că are acid hialuronic și caviar și ajută la hidratare. Și vreau un ser care să hidrateze. Ce nu-mi place la serul ăsta de la Mara Blue este pipeta asta, că e foarte tare aici. Cauciucul ăla e foarte tare și parcă nu i-am produs. Trebuie să fac de urgență un biclatră și o curățenie aici în sertarul ăsta, că deci că e cutia cu maimuțe și vă arăt imediat și ce am folosit și astăzi, zic că pentru că nu v-am mai arătat de mult, nu v-am mai arătat ce produse mai folosesc în ultima vreme și de aia. Cremă, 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 bă, cremă de seară. Da, cremă. Stați așa. Crema mea este în dormitor. Masca mea cu galbenele este în dormitor, pe noptieră, deci o să-mi aplic acolo. Dar să luăm în ordine cronologică. După ce mi-am pus uleiul de ricin și am stat cu el, l-am spălat pe cap. Pare rău dacă auziți pe Happy, se aude pentru că este ventilatorul aici și se aude destul de tare și are o criză. Nu știu, e un cățel aruncat pe aici de cineva și e foarte supărat cu cățelul ăla pe aici. Așa. Și ce am folosit, să vă arăt ce folosesc. Toate produsele sunt vechi, adică nu e ceva nou, nu folosesc ceva nou pentru păr, cel puțin, pentru că le-ați mai văzut la mine, și anume șamponul ăsta de la Vela Oil Reflections, care îmi place foarte, foarte tare. Și de asemenea șamponul ăsta, Silver Shampoo, ăsta Silver Reflex de la Shauma. Trebuie să-mi cumpăr un șampon, cred că de la Vela, din ăsta nuanțator. Astăzi le-am folosit pe amândouă, stai că am niște mască. Astăzi le-am folosit pe amândouă pentru că în momentul în care am șampon, am ulei de ricin în păr, trebuie să șamponez de 2 ori ca să se curățe bine, bine de tot uleiul din păr și le-am folosit pe amândouă, dar de regulă folosesc numai pe unul dintre ele, în funcție de zi, le alternez. Și de asemenea, masca asta este Fusion de la Vela, tot din gama profesională, doar că o prefer pe aia din Oil Reflections, din gama Oil Reflections. Asta este un pic cam prea hidratantă pentru mine. Pentru față de dimineață am folosit cleanserul ăsta de la Cetaphil, care este spumă și e foarte, foarte, foarte light, și tot așa, ser cu vitamina C înainte de mască, de fapt, și am pus masca aia și crema asta cu SPF, care nu știu ce să zic, având în vedere contextul, nu știu, n-aș zice că așa. Același deodorant pe care îl am deja de câteva luni. Îmi place foarte tare deodorantul ăsta, să știți că e foarte, foarte bun. Cel puțin în perioada asta. Urmează să-l testez și în perioada când de căldură, efectiv, când o să fie cald, să vedem cum mă înțeleg cu el. Și mi-a plăcea foarte tare dacă funcționează, pentru că e natural și nu-mi irită pielea, nu am probleme de la el, deci e numai bun. Am și parfumelul pe care l-am folosit astăzi și este ăsta de la Savon. Este Eau de Savon Mimosa Tea. Așa, și pe seară, am folosit acum pe seară ăsta, cleanserul ăsta de la, de fapt îi zice scrub, e un scrub de la Paula's Choice, dar eu îl folosesc ca cleanser, nu este neapărat scrub, nu face nimic, are el niște bobițe în el, dar nu e, nu exfoliază, cum am eu nevoie să exfolieze, dar este foarte, foarte bun ca și cleanser dacă ai
te nu încărcat și dacă ai un machiaj lejer așa subțire cum am avut eu astăzi, doar un pic de fond de ten pe față, se ia foarte, foarte repede, îl spală foarte bine. Așa, și pe seară v-am arătat, iar gelul de duș pe care l-am folosit și de dimineața și acum, ăsta de la Bath & Body Works, Catching Fireflies, da? Așa. Și cam asta este în materie de rutină. Îmi pare rău de ego. Niște draperii care trebuie curățate. Și masca neagră pe care am folosit-o, că vă ziceam că am pus o mască din aia pentru curățarea porilor, este asta. Am găsit-o în DM odată, am luat-o și o folosesc ocazional. Nu tot timpul, pentru că nu vreau să-mi jumule pe piele, nu părul, piele, de așa, dar vreau să îmi curățe porii din când în când, când simt eu nevoia de, nu știu, să-mi curăț porii odată la câteva săptămâni, nu mai aplic. Dar de regulă prefer exfoliere și altceva. Bun, și asta a fost cu produsele pe care le folosesc în prezent, asta fiindcă nu v-am mai arătat de foarte mult timp și am zis să vă mai fac un mic update. Rest, nu mai e nimic interesant, deci nu mi-a scăpat nimic. Mâine să nu ți-o zi interesantă, să... Da, mă duc la culcare pentru că, așa cum ziceam, îmi este foarte, foarte somn. Bună dimineața! Sunt ceva urme de brumă pe aici. Azi noaptea au fost 2 grade sau 1 grad, ceva de genul. Am coffee și am ieșit să văd cât este de murată grădina și nu pot să ridic camera foarte mult pentru că s-ar putea să vă prindeți de proiectul secret care, vă spun eu, este undeva la capătul aleii ăsteia. Că practic aici avem o alee și undeva în capăt de tot este proiectul secret și este pe poziții. Mai sunt câteva detalii de pus la punct și este gata. Am și ăsta umplut, trebuie să-mi vină... Oh, happy! Vedeți ce vă zic de happy? Ia uitați ce crater a făcut acolo. Sigur a îngropat ceva acolo. Și ia uitați ce e aici. Ăsta era perfect drept, pământul ăsta. Of happy! Așa, de-aia am nevoie de sisteme de protecție anti-happy. Ia uitați, și aici ce a făcut. O mănânc! Coada e stufoasă cu tot. Da, a picat bruma. Deci, da, suntem bine. Aici mi-a ieșit ceapa. Ah, pare că a ieșit și aici ceapa. Nu se vede așa bine, cred că nu se vede bine pe cameră, da, a ieșit. Da, și ziceam că la capătul alei ăstea este proiectul secret, dar mai sunt câteva detalii de pus la punct și pot să vă zic despre ce este vorba. Dar în stilul meu clasic, cum nu știu dacă lucrurile vor merge după plan, nu vă spun până nu e gata, pentru că deja m-am lungit o chestie de o săptămână care trebuia să dureze o săptămână, se pare că... Wow, ce brumă este aici pe straturi! Incredibil. Da. Dar asta s-a anunțat o zi foarte călduroasă și frumoasă. Și se pare că de acum încolo mergem către vară. După ce mi arată mie prognoza. Semințele mele de trifoi cred că au înghețat, pentru că nu le-am pus aseară folia. Și asta fiindcă a plouat și am zis că lasă să plouă, că na. Oh well. Nu e nimic. Repetăm experimentul. Și da. Ah, e cam frigut. E cam frigut. Te relocăm pentru moment. No way. Back to the drawing board. Cha-cha.
Voi ce ziceți de situația asta? Stai să închid geamul, că se lucrează. E bine așa? Vă place sau nu vă place? Parcă nu-mi place cum stă fotoliu. Dar... Da. It looks nice. Aia, cel puțin acolo. I don't know. Mă drog. Am tăiat câteva crenguțe din un corcoduș. Că sunt pe care să-mi florească și zic numai bine, le aduc aici și mi se pare că se văd acolo. Sunt puțin așa, bine, mulțumesc. Cred că arată bine. Nu știu ce să zic de ăsta. Îmi place când vine așa. Mă rog. Pentru moment îl lăsăm așa. Și nici cablul ăsta nu-mi place cum se vede aici. Dar o să ne aranjez eu mai târziu. Acum am treabă. Da, astăzi a fost o zi foarte din aia așa, plină cu de toate. Că m-am apucat să tund caprifoiul în curte. M-am apucat să fac alte chestii. Știu că sunt îmbrăcată la fel ca în vlogul trecut. Am alte haine? Am. Le folosesc? Nu. Altă poveste. Dar, da... M-am bucat să tund caprifoiul, am făcut un pic de ordine, am fost la magazin pentru că iarăși este urgență de mâncare, se necesită mâncare și astăzi m-am gândit să fac pește. Vorbeam cu vecina mea de dimineață de pește și zic, n-ar fi o idee rea să fac pește și am cumpărat niște pește și acum l-am lăsat să se dezghețe, că bineînțeles pește proaspăt aici de unde. Și pe după masă seară o să avem pește în meniu. Și prin o să avem, mă refer la Me, Myself and I. Așa. Da. Acum. Vreau să mă duc afară, să mă încumet la ceva. Și o să vă arăt la ce. Dar e ceva dureros. Asta e singurul motiv pentru care nu aștept primăvara, dar trebuie să-l fac. M-a răzgândit. L-am pus înapoi fotoliu și l-am readus acolo. Aia e telecomanda de la... O să o pun la loc în buzunar. Da. Nu. Nu era o idee bună cu colțul ăla. Nu știu de ce mi s-a părut mie că ar fi o idee bună. Și mă enervează că se vede atât de roșu și de inflamat fotoliu ăsta și nu este așa. Este un fucsia închis spre vișiniu. Și el se vede... roșu, aproape cu rai. Stați că m-am luat cu treaba și am uitat să vă zic ce voiam. Și anume că am tuns caprifoiul. Este frezat. Asta este așa, loosely, ce am scos din el. Și trebuie să tund. Asta e lucrul de care mi-este foarte, foarte silă. De aia am un grădinar, dar săptămâna asta nu poate să vină. Prin urmare, trebuie să fac eu treaba asta pentru că deja o amând de 2 săptămâni. So, let's do it! Cum zice Nike? Nu știu de ce, brusc dintr-o dată lumina mea este foarte, foarte proastă aici. Dar, nu știu dacă vedeți, dar sunt roșii la față și e de la soare, deci ceva divin. Am făcut o baie super lungă după ce, acum pe seară, pe după masă, de fapt, am mai lucrat la proiectul secret. Mai este foarte puțin și e gata. Doar că persoana care mă ajută nu poate veni decât after hours, cum s-ar zice, adică după ora 4, jumate, 5. Și vă dați seama că încă se întunecă relativ repede și încă este frig și mi-am înghețat toată și înghețaseră picioarele și am mai făcut ceva, mai foarte, foarte puțin. Mai sunt niște mici detalii de prins, de plase, de chestii de așa. Dar suntem foarte, foarte aproape de momentul final. Doamne, thank you! Nu mai puteam. Deci jur că nu mai pot. De când aștept. O chestie care trebuia să se întâmple într-o săptămână s-a prelungit cu aproape 4. Deci, da, o să vă explic. Anyway, am făcut o baie că vă ziceam că mi-am... m-a luat frigul și mi-a înghețat picioarele. Și acum vreau să citesc puțin. Să...
mai citesc din cartea mea, asta cu Magul Îngerilor. Foarte interesantă cartea, premisa destul de interesantă, îmi place până în punctul în care am ajuns. Mi se pare că e puțin, are momente în care e puțin, nu știu, derutantă, dar în general merge bine. Și da, așa citesc eu cu lampadarul de la Veioză dat un pic încoace ca să-mi vină mai multă lumină. Trebuie să caut lampadar, am zis? Abajurul am vrut să spun, scuze. Hai mă, stai. Trebuie să caut alt tip de abajur să schimb. Bine, oricum vreau să schimb veiozele astea, vreau să schimb multe pe aici, în fine. Dar da, interesantică cartea asta. Mai stau puțin, citesc un pic, nu știu, câteva capitole și dorm pentru că... Da, și astăzi a fost o zi din aia la mine împrăștiată. Inițial aveam de gând să plantez niște chestii în grădină, dar pentru că în noaptea asta se anunță 4 grade, am zis să amân pentru mâine, fiind recicuț, zic să nu risc, știți? Adică mai bine mai aștept decât să risc. Așa că amânăm pentru mâine, că mâine noapte se anunță mai temperaturi mai bune și să sperăm că de acum încolo se ține prognoza de cuvânt și o să fie mai bine. Ce mai e? Mai e ceva interesant? Nu. N-am terminat tot ce aveam pe listă de făcut, dar v-am zis, a fost o zi din aia în care când mă apucam de ceva, mă întrerupea cineva, după aia trebuia să fac altceva, după aia trebuia să s-au decalat niște lucruri și am fost zăpăcită toată ziua. De aia nici nu știu ce am filmat, dacă am filmat prea multe lucruri, dar de asta. Bună de dimineața! Ce faceți? Da, sunt tot eu, dar de data asta cu șapcă. De ce? Pentru că zilele trecute în care n-am filmat, m-am tuns și iar nu-mi stă părul în coadă, în partea din față. Leierele din față nu-mi stau în coadă. Și a trebuit să recurg la povestea asta, fiindcă bate vântul afară, este cald. Dar bate un vânt absolut înfiorător și ieri a fost la fel. Și am atâta treabă de nu mă văd. Și trebuie să fac. Nu știu dacă auziți, dar sunt geamurile deschise, toate geamurile deschise, pentru că a început sezonul ăla care îmi place mie cu geamurile deschise. Chiar dacă asta înseamnă mașini enervante pe fundal și cocoși pe fundal și mașini care trec întotdeauna când dau eu drumul la cameră, pentru că știm că sunt blestemată pur și simplu când dau drumul la cameră, trec mașinile, când opresc camera nu mai e niciuna. Ore întregi nu trece o mașină, dar cum am dat drumul la cameră, cum vin toate. Deci parcă s-au sincronizat. Da, și deși e cald, trebuie să mă păzesc de vânt, cum ziceam. Dar eu am foarte, foarte multă treabă afară și n-am cum să stau în casă cât timp este vânt. Așa că mă voi încumeta să ies afară și să trec la treabă. Înainte de asta vreau să mănânc, pentru că n-am mâncat nimic. Mi-am băut cafeaua, mi-am terminat cafeaua pe ziua de astăzi. Am fost și la vecină mea, am terminat și tura la ea. Și acum să mănânc și să mă apuc efectiv de treabă. Ce vreau să vă mai zic este că nu știu cum, nu știu prin ce miracol, minune a universului, prin ce stare, prin ce, nu știu cum, dar astăzi termin proiectul secret, moartă coaptă, spânzurată de el. Eu trebuie să termin proiectul secret, pentru că deja m-am plictisit de când se durează, de când îmi tot apar bețe în roate, de când îmi pun alții bețe în roate pentru că se plictisesc și așa mai departe, când efectiv mi-au murit toate ajutoarele, nu știu cum, dar astăzi o iau pe Udi, care Udi, by the way, este acolo, o iau pe Udi și terminăm proiectul secret. Să vă pot arăta și să vă pot povesti și să vă spun despre ce este vorba. Azi îl termin, pentru că se termină luna martie și de asta trebuia să fie o chestie de început de martie și deja m-am săturat. So, nu știu cum, nu știu prin ce miracol, nu știu prin ce minune a universului, dar astăzi moartă legată de proiectul ăla, mână, până, așa. Asta pe lângă tot ce am de făcut, că stați așa că am lista aia kilometrică, to-do list-ul meu ca întotdeauna este... Așa, deci, da. Ai auzit, Udi? Ai treabă. Ăștia sunt absolut minunați, adorabili, arată absolut incredibil, se scutură. Partea proastă când pui flori de corcoduș sau, în general, flori de la pom este că nu țin decât vreo 2 zile. Și după aceea, da, diseară voi avea foarte multă distracție, în sensul că voi avea de aspirat, că deja au început să se scuture, dar îi mai las până diseară și diseară trebuie să-i evacuez.
Pe lângă asta, mi-am dat seama ieri, apropo, și e ultimul lucru pe care vi-l mai zic, mi-am dat seama ieri, că ieri am avut tot zi tot ca astăzi, la modul că seara, când am făcut baie, aveam picioarele atât de umflate, cred că atunci când am fost la evenimentul de la Mahai. Deci cam așa erau picioarele mele de umflate și mă dureau. Și mi-am dat seama că dacă dimineața, până îmi beau cafeaua, nu fac un pic de ordine pe aici, nu mi-aranjez, nu fac patul, păi nu mai apuc pe timpul zilei să fac nimic. Deci ieri am intrat și mi-am dat seama undeva, pe la vreo 4, mi-am dat seama că eu nu făcusem patul. Ori, nu știu dacă știți chestia asta despre mine, dar eu sunt obsedată de a-mi face patul, pentru că mi-a inserat bunica mea chestia asta de mică, adică bunica mea era aia, cum puneai piciorul jos din pat, deci mă simțea, avea așa un senzor special pentru mine, cum puneam, deci nu un picior îl dădeam jos din pat și fă-ți patul, fă-ți patul, fă-ți patul! Și parcă aud și acum, câteodată, pentru că pe aici așa îmi sună. Și da, e tragic când constat că sunt atât de ocupată încât nu am timp. Dar, da, astăzi m-am ocupat să... Măcar patul să fie făcut, că restul casei tot oricum e varză, e vraiște. Deci v-am zis eu că trebuie să vină curățenia aia mare, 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 dar trebuie să vină un ajutor acolo și... Da. Asta a fost chiar ultima gură de cafea. Hai să-mi fac de mâncare și să pornim, să procedem, că e treabă. Și, paranteza la... Ultima paranteză este că îmi place. Adică nu o spun cu tenta de a mă plânge. Nu, din contră, îmi place că și aseară stăteam și mă uitam și zic, uau, cât de bine arată și ce frumos e și ce drăguț e și se curăță totul și începe să arate bine totul. Și eram așa fericită. Și în ciuda vântului turbat pe care cred că l-auziți, am ieșit să mănânc afară și am așa. Scuzați masa, să știți că e pătată, nu e murdară de jeg, e pătată, o să o vopsesc la un moment dat, o să vreau să o vopsesc. Dar a stat pe afară și e pătată. Și avem un avocado toast aici, care, da, mai aveam o jumătate de avocado și zic să-mi fac un avocado toast. Avem cremă de brânză, avocado și ou. Și chiar să-mi spuneți dacă voi puneți ou sub avocado sau avocado sub ou. Și aici... Pentru că era mai mult avocado, l-am pus aici, pe o altă felie. Și o să-mi ajungă. Plus un ceai din ăsta de roiniță, plus SPF-ul meu, că îmi trebuie SPF și pentru mâini. Și, în ciuda vântului, mănânc afară. Că e bine, e plăcut, dar bate vântul, e enervant vântul, atâta tot. Așa, am terminat partea tehnică a proiectului secret. Gata. Everything is done. Hopefully, nu știu, sper să nu mi-a fi scăpat nimic. Acum încerc să rememorez dacă mai e ceva, dacă mi-a scăpat vreun detaliu, dar de principiu ar trebui să fie bine totul, că am terminat. Dar am acești clopoței sau cum le zice, doamne? Narcise, așa, sunt narcise, cu precădere narcise pe aici. Îmi pare rău pentru vânt, e același de dimineață. Și îi am de la vecină miu, mi-a dat acum câteva zile. Și eu i-am dat acum câțiva ani narcisele astea că nu vroiam, el mi-a dat înapoi acum, știți, facem așa o chestie, dar trebuie să le pun pe aici, vreau să le pun în zona asta, nu vă arăt prea multe pentru că s-ar putea să vedeți despre ce vorbim, proiectul secret, și nu vreau să vă dau toate hinturile în avans, dar da, vreau să pun pe aici și să fac ca o pajiște de flori. Și din astea de câmp și din astea mai deosebite, să fie așa ca la englezi. Știți cum au englezii pajiștile alea pline de flori? Eh, cam așa vreau și eu. Numai că săracele florile astea stau de 3 zile, cum ziceam, așa, și îi musai să le pun. Deci este urgentisim. Continuând pe aceeași tematică cu vântul, cu rafalele de vânt, am cam terminat narcisele, mai am niște lalele și cred că niște narcise albe, nu știu, ceva de genul. Dar da, nu știu dacă o să iasă ce-mi propun eu, nu știu dacă o să arate bine, vedem la anul abia. Dar în orice caz, am pus la vreo 100 de bulbi de narcise, pentru că am pus și câte 2 și câte 3 și 1 și 4, depinde cum mi-au venit la mână. Dar da, să vedem ce o să iasă. Acum o să-i las așa, fie că-și revin sau nu. O să-i las câteva săptămâni până mai crește iarba. Când se vor ofili de tot frunzele, o să vin și o să tai. O să tund cu mașina și aia este.
dacă planul iese ceva bine, dacă nu, n-am pierdut decât vreo oră de muncă, așa că nu e grav. Ia uitați cât de frumoși sunt corcodușii ăștia, cu toate că sunt unși ca niște bonsai în, nu miniatură, gigantici, ca niște bonsai gigantici. Și vreau să vă arăt surpriza mea, pentru că nu mai am răbdare și trebuie să vă arăt. Dacă am terminat proiectul secret, am zis să aduc și copiii acasă și am adus și sunt foarte happy și nu mai am răbdare și mă dau de gol mult prea ușor pe Instagram dacă nu vă zic acum, și așa că vă zic acum. Uite că în vlogul ăsta, deși nu intenționam, ajung să vă spun despre ce era vorba și o să facem așa un pen. Ignorați cățelul de pe fundal. Și avem aici una bucată coteț, cu una bucată țarc și cu una bucată sau patru bucăți galine. Da, știu, e foarte anticlimactic pentru multe dintre voi care probabil vă așteptați la altceva, deși unele ați ghicit despre ce e vorba. Știu că poate multe vă așteptați la altceva, dar există o logică în spate și motivul pentru care a durat atât de mult, înfiorător de mult chiar, a fost țarcul ăsta, care efectiv mi-a mâncat zilele. Dacă cotețul, care de altfel arată bine, dar și el mi-a mâncat zilele, a durat efectiv 3 zile să-l facem. Țarcul a fost un circ general, total. A fost un chin, dar într-un final am izbândit. Suntem gata, sunt aici fetele. Și am 4 fete și o să intrăm să le cunoaștem puțin mai bine. Sunt relativ nedumerite pentru că la vecina mea, că sunt de la vecina mea și o să vă povestesc imediat, la vecina mea ele stăteau într-o cușcă care era cât cotețul ăla și erau 10 într-o cușcă din aia. Și acum sunt puțin nedumerite sărăcuțele de ce au atât de mult spațiu și ce-i cu el. Dar, da, avem 4 fete și o să trebuiască să le punem nume. Ea este puțin mai despuiată, a fost bullied de celelalte găini ale vecinămii și până s-a prins ea, mă rog, s-a întâmplat asta, dar o să se îmbrace, nu-i problemă. 2 dintre ele sunt mai închise la culoare și una este așa între, ea este puțin mai așa. O să trebuiască să mă obișnuiesc puțin cu mutrele lor. Mă gândeam că o să le recunosc după creastă, dar nu, crestele lor sunt toate căzute, în afară de ei. Așa, și crestele lor sunt căzute și nu îmi dau seama care cum e, dar în timp ce o să ne cunoaștem, în timp o să ne adaptăm și o să le pun și nume. Dar văd că sunt foarte fericite că au colțul ăla de iarbă, oricum am de gând să le dau foarte, foarte multă iarbă. Și da, sunt foarte încântată, sunt foarte, foarte happy. Asta era cadoul meu de 1 martie, să știți. Da, trebuia să dureze o săptămână toată povestea asta, a durat toată luna. But oh well, până la urmă e bine că sunt aici. Acolo au apă, aici au mâncărică, acolo au nisip. Dar o să vreau să schimb astea două, odioșenile astea două cu ceva mai, nu știu, care să arate ceva un pic mai rustic, mai altfel. Nu plasticul ăsta și roșu pe deasupra. Dar în timp, da, dar sunt foarte, foarte happy. Sunt foarte încântată de ele și îmi place de ele că sunt blânduțe, că vecina mea în general oricum are găini foarte blânde, adică la modul calci pe ele, când te duci pe lângă ele, vin la tine, calci pe ele, îți mănâncă din palmă și așa vreau să fie și ele. Oricum deja le-am dat să mănânce din palmă, deja le-am îndrăgălit puțin, nu pe toate. În mod surprinzător, ea este cea mai prietenoasă dintre toate. Una dintre ele, nu știu exact, una din astea care este ori ea, ori ea, o bate pe domșoara, dar o să ne obișnuim, o să ne adaptăm. Astăzi, mâine, weekendul ăsta o să fie de adaptare, o să fie să se adapteze la spațiul ăsta, la coteț, să învețe să intre seara, să doarmă. Trebuie să le iau o ușă automată, care să se deschidă automat când, când dimineața, când dă soarele. Asta mi-a mai rămas pe listă, nu am luat o ușă automată, dar nu-i problemă, în timp o luăm și pe aia. Dar văd că sunt destul de încântate, că au mai mult spațiu la dispoziție decât aveau în cușca aia și unde erau 10. Și da,
Și da, patru pentru că mi-ajung, adică nu vreau și nu vreau să am multe și nu vreau să fie plin de găini și nu vreau să mă terorizeze, nu vreau să fiu un chin. Iar pentru mine cred că patru sunt suficiente. Sunt găini ouătoare, apropo, sunt găini de ouă. Nu sunt din ale de carne. Și Udi a fost foarte circumspectă când le-a văzut. A știut ea ce cu vrăbile astea uriașe și de ce nu poate să ajungă la ele. Dar o să se adapteze. Până acum, din partea câinilor, răspunsul a fost relativ ok. Da, mama, ce ai făcut? Stai că a venit lângă mine. Vedeți? E prietenoasă. Ea e tare prietenoasă. De mămică. Așa, șterge ciocul de mine. Bravo, puiule. Așa. Și văd că să încep să se dezmorțească și mai devreme își scuturau aripile, se întindeau, ceea ce e bine, pentru că, v-am zis, ele au fost învățate să stea într-un spațiu foarte micuț, adică ceva de genul ăsta, adică de acolo până aici, atâta, 10, nu să aibă atât ca spațiu, pentru că, na, asta mi-am și dorit de altfel, să aibă foarte mult spațiu, astfel încât să se simtă în libertate, dar oricum o să le mai dau eu în drumul prin grădină, evident, supraveghindu-le, nu lăsându-le așa de capul lor, că altfel mi-ar face straturile pulbere, că avem experiență cu capitolul, pe capitolul ăsta am experiență, slavă cerului, destulă. Și tocmai de aia zic că o să fie foarte fun. Dar da, I'm very happy. Acum am și găini. Nu știu când o să am și ouă, dar o să am cândva și ouă. Sper.